Salutare tuturor și bine ați venit la un nou vlog, tot de aici, din Tenerife. În acest video am să încerc să vă povestesc cât mai multe despre insulă, să vă arăt cât mai multe imagini și în același timp am să încerc să fiu cât mai obiectiv. Așa că, haideți să începem. Tenerife este o insulă situată, o insulă a Spaniei, aparține de Spania, situată în arhipelagul Canarelor. Toate insulele din arhipelagul Canarelor sunt insule vulcanice. La fel și Tenerife este o insulă vulcanică, așa că relieful de pe această insulă este un relief vulcanic, adică nu veți găsi câmpii întinse. Toate zonele sunt muntoase, abrupte, cu văi înalte. Cel mai înalt vârf de pe această insulă este vârful Teide, care totodată este și cel mai înalt vârf din Spania și cel mai înalt vârf dintre toate insulele din Oceanul Atlantic. Acesta are o înălțime de 3718 metri și a fost declarat rezervație naturală inclusă în patrimoniul UNESCO. Clima insulei Tenerife, care mai este supranumită și insula eternei primăveri. Insula este foarte prietenoasă din punct de vedere al climatului și dacă tot vorbim de climă, sunt în principal două tipuri de climă, care sunt împărțite între partea de sud și partea de nord a insulei. Partea de sud a insulei este mai aridă, după cum vedeți în imagini, secetoasă, nu plouă decât foarte puține zile pe an. Partea de nord este o parte cu mai multă ploaie, cu mai multă vegetație. Dacă tot vorbim de climă, în principal am spus că sunt două climate, dar de fapt sunt mai multe microclimate, datorită înălțimilor mari, cum v-am spus, Teidele are 3718 metri, pe etaje veți întâlni și alte tipuri de climă. Insula este, cred că, unul dintre puținele locuri în care, în timpul perioadei de iarnă, octombrie, noiembrie, decembrie, până în februarie, puteți la malul mării să faceți baie, să aveți 24 de grade, iar sus, pe Teide, sunt situații când, după cum vedeți în imagini, este zăpadă. Insula este cea mai locuită din tot arhipelagul Canarelor. Conform recensământului din 2022, sunt aproape 1 milion de locuitori, mai exact 972.000. Cea mai mare localitate și capitala insulei este localitatea Santa Cruz de Tenerife. Aceasta împarte capitala insulelor Canare, arhipelagul Canare, împreună cu Las Palmas de Gran Canaria, capitala insulei Gran Canaria. Dacă vorbim despre localități, puteți face o vizită de jumătate de zi sau o zi întreagă în capitala insulei, în Santa Cruz de Tenerife, iar în apropiere se află vechea capitala insulei, San Cristobal de la Laguna sau La Laguna mai pe scurt, localitate care de asemenea este inclusă în patrimoniul mondial UNESCO. Principalul motor economic al insulei este turismul. Dacă este să vorbim despre turism, insula s-a dezvoltat în ultimii 20-30 de ani, turismul devenind principala formă de venit. Dacă vă doriți o vacanță la plajă, la mare, în timpul perioadei de iarnă din Europa continentală, Tenerife poate fi o variantă, deoarece veți găsi plaje. Am făcut un video separat cu plajele din Tenerife. Ce vreau să vă spun este că bine ar fi să vă decideți exact ce vreți să faceți. Dacă doriți plajă, important ar fi să vă cazați în zona de sud a insulei. Acolo este zona, după cum v-am spus, mai aridă, mai călduroasă, fără precipitații, unde se poate face plajă și baie întregul an. Dacă vă doriți o vacanță activă, pentru că v-am vorbit despre înălțimi, vârfuri, trasee montane, trasee spectaculoase, poate ar fi bine să vă gândiți să vă cazați în partea de nord. Dacă vi le doriți pe amândouă, poate ar fi bine să vă împărțiți excursia în două. O parte cazare în sud, o parte cazare în nord. Sau la mijloc, îmi spune cameramanul. Dacă vă cazați în partea de sud, să vă gândiți că probabil veți avea parte și de aglomerație. Zona este foarte aglomerată. Sunt foarte multe hoteluri, sunt foarte multe spații de cazare. Cu siguranță veți găsi ceva pe placul fiecăruia. Orică este vorba despre un hotel cu all inclusiv, hotel cu... Marea majoritate au piscină, au locuri de joacă pentru copii. Noi nu am experimentat acest lucru în excursiile noastre din Tenerife, am preferat tot timpul să ne cazăm la apartamente, de unde putem foarte ușor, cu ajutorul mașinii închiriate, să ne deplasăm într-o parte sau în cealaltă. Am vorbit de mașină închiriată. Trebuie să știți că insula este foarte bine pusă la punct din punct de vedere al drumurilor. Capitala este interconectată cu ajutorul unei autostrăzi de partea sudică și la fel între capitală și partea de nord, Puerto de la Cruz, există o șosea rapidă sau o autostradă pe o bună bucată
De oriunde poți ajunge, dintr-un capăt în celălalt al insulei poți ajunge, eu cred că maxim o oră. Dacă vă uitați în videoul din link, am făcut într-o zi un tur al insulei pentru a vedea roată cât timp ne ia și ce se poate vedea. Haideți să începem cu atracțiile de pe insulă și ce puteți face. Dacă aveți mai multe luni să stați, vi le pot spune pe toate. Dacă aveți un timp foarte scurt, principalele atracții, cele care sunt cele mai comerciale, sunt în ordinea în care ele sunt vândute către turiști. Cele două parcuri, parcul Loro Park, unde este ca o grădină zoologică, plus că are un delfinariu unde veți putea vedea spectacole cu delfini, spectacole cu balene, spectacole cu foci sau diferite spectacole cu papagali. Loro, asta înseamnă în spaniolă papagal. Celălalt parc care a câștigat de-a lungul multor ani locul întâi pe TripAdvisor este vorba despre Siam Park, care este un parc acvatic unde veți găsi foarte multe tobogane. O altă atracție principală a insulei este Parcul Național Teide cu celebrul vârf. Pentru urcarea pe vârf este nevoie de un permis special, dar am făcut un video în linkul de sus unde puteți vedea mai multe informații, găsi mai multe informații despre accesiunea pe Teide. Parcul Național este unul dintre obiective sau este obiectivul cel mai vizitat de fapt de pe insulă. Anual se estimează că sunt în jur de 3 până la 4 milioane de vizitatori. Insula este vizitată anual cam de 4-5 milioane de vizitatori. În Parcul Național, toate drumurile de fapt din insulă duc către Parcul Național Teide, indiferent că plecați din partea de sud, din zona Los Cristianos, Playa de las Americas, zona foarte turistică, indiferent că plecați din capitală, indiferent că plecați spre Puerto de la Cruz sau că veniți din partea centrală de la Guimar, sunt drumuri care toate duc către Teide. Sunt spectaculoase, e o experiență chiar și condusul pe aceste drumuri, plus că odată ajuns în Parcul Național nu este obligatoriu să urcați către Teide. Puteți să vă plimbați și să observați peisajul lunar datorat erupțiilor și rocilor care s-au format acum câteva milioane de ani. Pe Teide se poate ajunge pe Teide, nu pe vârful Teide. La 3500 de metri se poate ajunge cu telecabina către Teide. Sus pe vârf este nevoie de permisul special despre care v-am povestit. Foarte bine vândută este zona de Masca, un drum foarte spectaculos pe care îl puteți parcurge cu mașina și la capăt se află o coborâre până la ocean, care este impresionantă. Diferența de nivel este de 1000 de metri, doar că la momentul când filmez acest video, această coborâre și urcare se poate face doar în zilele de sâmbătă și duminică. Alt obiectiv de pe insulă foarte bine vândut este vorba despre celebra plajă instagramabilă Las Teresitas. Aceasta se află după capitala Santa Cruz de Tenerife. Vedeți în imagini cum arată. Este un loc, are un dig în față, este foarte plăcută și pentru copii mici și pentru adulți și este într-adevăr un loc interesant. În apropierea ei se află Parcul Natural Aniaga, care a fost declarat o rezervație a biosferei. De ce? Pentru că acolo se găsește una dintre puținele păduri de lauri din Europa. Los Gigantes, îi vedeți în imagini, sunt un alt obiectiv foarte turistic și foarte popular din Tenerife. Am tot vorbit despre apă, dar Tenerifele, am mai spus și în acest video și în altele, nu este cea mai potrivită destinație pentru plaje. Are plaje, după cum vedeți în video, dar este de fapt mai potrivită pentru cei activi, drumeții. Sunt o grămadă de trasee care se pot face în Tenerife. Cele mai impresionante sunt în parcul Rezervația Biosferei UNESCO din Aniaga, dar în același timp în toată partea de nord, pe coasta Oceanului Atlantic, sunt foarte multe trasee, unele dintre ele foarte ușoare. Uitați-vă și în video cu principalele trasee, sunt mai multe informații acolo și despre traseele mai grele pe care le-am făcut și despre trasee mai ușoare. Mâncarea canariotă. Adevărata mâncare canariotă o veți găsi în partea de nord, nici de cum în partea turistică. Partea turistică veți găsi mâncare mai mult europeană, cu plăcerile fiecarei țări. Sunt foarte mulți turiști din Anglia, foarte mulți turiști germani, foarte mulți turiști nordici. Este normal, având în vedere ce temperaturi sunt în aceste țări, să vină aici. Atunci mâncarea din partea de sud este mai mult pentru ei. În partea de nord veți găsi așa numitele guacince, așa se numesc tavernele locale,
unde veți gusta și veți testa mâncare adevărată cu specific canariot. Prețurile sunt mult mai mici în partea de nord la aceste guacince față de partea de sud, în zona comercială. Animalul tradițional sau cel mai des întâlnit pe insulă, nici nu știu ce să spun. În mod normal este șopârla, care este și emblema insulei. Dacă voi, când veți ajunge în magazinele de suveniruri, veți vedea foarte multe obiecte sau insula reprezentată ca o șopârlă. Dar eu cred că totuși animalul principal este capra. Sunt foarte multe în zonele rurale și dacă veți încerca mâncarea cu specific canariot, vă recomand carne de cabra, se numește, vă recomand queso asado con marmelada sau con mojos. Este vorba despre brânză de capră prăjită și făcută cu sosurile tradiționale canariote. În încheiere, ce pot să vă spun? Dacă am uitat ceva, vă rog frumos să ne întrebați în comentarii și vă vom răspunde cu drag. Ca și idee, insula se împarte în două în principal, sud și nord. Sudul turistic, nordul partea de localnici. La fel, sudul cald, nordul mai ploios, cu mai mulți nori, cu mai multe precipitații. Depinde de ceea ce vreți să faci. La fel, insula se împarte și între jos și sus. Partea de sus este mai frig, partea de jos este mai cald. Este normal lucrul acesta. Insula are peteide, insula are plaje. Eu zic că nu vă veți plictisi, indiferent de tipul de turist care sunteți, o săptămână sau chiar mai mult pe această insulă. Nu știu dacă am fost obiectiv sau subiectiv, nouă ne place insula, așa că posibil să fi fost puțin subiectiv. Vă mulțumesc că ne-ați urmărit, vă salut și vă rog să vedeți și celelalte videouri din Tenerife. Și ca de obicei, dacă v-a plăcut, thumbs up sau un like, dacă nu v-a plăcut, două. Salutare!